Și era fix în fața unei sat, adică n-am intrat pe mapă nici... Acum am făcut mapa, dar vreau să arăt pe clip, că după aia zice lumea, uite ce săraci. E fake treaba. Avem un smithing table. Au. Da, n-avem nevoie încă de smith. N-avem încă netherite, asta trebuie. Netherite e cel mai greu de găsit în nether. Nu? Tot un smithing table. Bă, are fierărie. Bravo, dar mă urmărește cineva. Un iron golem. Da. Cât iron am? 5 bucăți. Am și armură. Mamă! Am pantaloni și cască. Te fugărește? Nu știu Nu unde. sparge. Nu sparge! Stai că fac acum o sabie. Bă, ne rupe ăsta. Și-am dat și în el. Hai la fierărie aici. Fierarita! Puu! Eu am fost în fierărie, nu mai e nimic. Ce era, bă? Bă, nimic. Stai să nu-mi Nu, iar ești full de aproape diamond. Iron. Ia o sabie să-l bătem. Bă, avem lemn. Fă un crafting table, hai să facem niște bețe și să le Nu. Bă, ce nu-ți fac sabie, mă bat eu cu el. Și îți fac și ce unelte așa. Puf. Pam. Spam nu mai are cum să intre. Și am făcut 2 crafting table-uri. Nicule, uite așa o să arate fierăriile de acum. Uite. Bă, arată chiar mai bine fierăria așa. Și încă una acolo. Bă, cu tine nu mai are nimica. Moldovean are ceva. Trebuie să pun Ba da, mai are. left game. Nicole, știm după mapă. Nu. Așa îmi scrie mie. Se poate o să ies, poate să mă scoată. Nu știu, așa ți pare ție, dar eu o să mai... Așa îmi zice. Răzvane, dacă vine Iron Golem după mine... M-a scos după mapă. Nu merge chip inventoriu. Nu mai ne jucăm. O să pun pauză.